Bună dimineața! Astăzi, 23 septembrie, îi urez la mulți ani Sofiei Vicoveanca, pe numele său real Sofia Fusa. Și-a luat numele de Vicoveanca din dragoste pentru satul copilăriei. Tot astăzi îl sărbătorim pe actorul George Mihăiță, cel care joacă la teatrul de comedie încă de la începutul carierei. 735.000 de lire în bancnote uzate. Dar ce e asta, Harry? O avere! La 23 septembrie începe muntenia remarcabilă a domnie a lui Mircea cel Bătrân. A întărit economia țării, a emis monedă și a stimulat schimburile comerciale cu țările vecine. În timpul său, țara românească a ajuns la întinderea teritorială maximă din Evul Mediu. Nu-l uităm nici pe actorul Șerban Ionescu, care astăzi ar fi împlinit 75 de ani. Rolul care i-a adus celebritate a fost Ion, blestemul pământului, blestemul iubirii. Gândul zilei vine de la Sofia Vicoveanca. Se spune că Dumnezeu ne ajută prin oameni. În momentul când ai nevoie, îți trimite omul potrivit. Ne revedem mâine aici la 8:30.